Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Deja a început citirea. Voi analiza în general viața ta, voi vedea care este blocajul, ajutorul, cum anume stai pe dragoste, casă, familie, profesie, bani, prieteni, sănătate. Hai să vedem. Deja a ieșit prima carte, energia generală, și simt să mă opresc. Începem cu împăratul, da? Împăratul și 5 de bâte. E clar că poate ești o persoană foarte perfecționistă, care știe foarte bine ce vrea. Aici văd o legătură cu zodia Berbec. Unii, poate chiar sunteți stresați, sunteți agitați din cauza unei astfel de persoane. Văd aici o problemă legată de muncă, o problemă legată de un șef, de zona autorităților. E o agitație aici în viața ta. În alte cazuri, văd clar faptul că te afli într-o relație de triunghi amoros sau te afli într-o relație cu o persoană care nu este sinceră sau o persoană care mai are pe cineva. Văd în viața ta că este cineva cu această energie. E o persoană care este foarte bine organizată, are niște principii de viață foarte bine puse la punct, știe foarte bine ce vrea. Însă, pe de altă parte, este o persoană foarte rigidă. Bun, hai să vedem în continuare, să vedem de unde îți vine ajutorul. Valetul de cupe, ajutorul pentru tine vine din ideea aceasta de a te iubi mai mult, de a te aprecia mai mult pe tine. În egală măsură văd un ajutor legat de un copil, de o persoană mai tânără. Dacă hotărăști să abordezi lucrurile mult mai pozitiv, să ai niște cuvinte dulci, frumoase, niște cuvinte care emană pace, emană liniște, să știi că poți să rezolvi mult mai ușor această problemă. Dacă ai legătură cu o astfel de persoană, cum ți-am descris-o mai devreme, atunci, dacă tu abordezi lucrurile într-un mod inocent, copilăresc, poți chiar să-ți exprimi durerea pe care probabil o simți, dar într-un mod plăcut, într-un mod cât se poate de dulce, încât să nu jignești, încât să nu fii jignit. Da? Hai să vedem care e blocajul. Blocajul, regina de bâte, clar, deci o rivală. Văd o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. O rivală pentru unii dintre voi. Acesta este blocajul. Vezi că această persoană este foarte energică, foarte plină de viață. Poate chiar, cine știe, blocajul pentru tine poate să vină și din ideea aceasta că ori nu te bucuri suficient de viață, ori ai o persoană aici care se comportă mai imatur, o persoană care nu ia lucrurile în serios, cineva care lucrează, da, fizic, ori face multe drumuri, ori e o persoană care lucrează fizic, da, cu mâinile la ceva, sau e o persoană foarte activă aici. Hai să clarificăm puțin ce-i cu blocajul și apoi mergem mai departe, că e important. Ce-i cu blocajul? Bun. E clar, pentru unii e vorba de o concurență, iar a apărut acest 5 de bâte. O ceartă, o neliniște. Da? Ori tu studiezi cum anume să rezolvi problema, ori aici este o problemă, uite, legată de niște persoane mai tinere, legate de o împărțire de bani pentru unii dintre voi. La muncă poate să fie o persoană care nu te vede chiar atât de bine. Poate să fie o persoană puțin invidioasă. Da? Uite, blocajul ține și de un drum, o persoană care este într-un alt oraș, într-o altă țară, sau blocajul poate să țină chiar și de faptul că, nu știu, această persoană se pregătește să plece, da? Dar ba pleacă, ba stă.
Și mai văd aici, uite, un rege de bâte care vrea să abandoneze ceva. E o persoană care suferă în legătură cu această situație și nu îți spune, da? Nu îți transmite. Bun, hai să vedem în continuare. Prieteni. 3 de bâte. Ai foarte puțini prieteni în jurul tău. Poate chiar te vezi cu ei undeva în apropiere de casa ta. Alții văd că parcă comunicați mai puțin cu prietenii voștri. Ai puține persoane în jurul tău, dar să știi că aceștia parcă te ajută să ieși dintr-un blocaj, dintr-o situație. Însă ori sunt persoane imature, ori sunt persoane care nu au suficientă experiență pentru a te ajuta sau pentru a-ți fi alături. Hai să vedem puțin și cu 3-ul ăsta de bâte. S-a întors o carte, cred. Mă uit imediat și îți spun. Nu o găsesc. Poate doar mi s-a părut. Hai să vedem. Bun. Vocea ta, să știi că este foarte importantă pentru prietenii tăi. Ai un impact foarte mare între persoanele din jurul tău. Uite, poate ești o persoană care stă foarte bine din punct de vedere financiar. Da? E o persoană ești o persoană care ești foarte apreciată de către ei. Dar atenție puțin și la un eventual interes material față de tine. Aici clar. Uite, lumea foarte frumoasă, o legătură cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Ești foarte apreciat pe zona prietenilor și de către ceilalți, nu știu, vecini, persoane din jurul tău. Parcă te vezi mai rar cu ei sau poate chiar unii dintre voi discutați foarte mult la telefon. Dar să știi că sunt persoane care abia așteaptă să te vadă și din ce văd eu aici din cărți chiar ți-ar prinde bine o ieșire. Bun, în continuare, hai să vedem pe sănătate cum stai, 3 de cupe. Păi aici văd că lucrurile încep să se rezolve. 3 de cupe îmi spune mie de faptul că afli foarte curând de o veste bună legată de zona sănătății. Da? Sfatul aici este să, pe de o parte, să bei multe lichide, pe de altă parte văd aici că ai o bucurie mare în legătură cu această situație. Deci dacă ai o problemă, cu siguranță ai mari șanse să o rezolvi. Sfatul aici iarăși este să-ți menții o stare de spirit bună, pentru că ea se va reflecta asupra sănătății tale. Hai să vedem. Da? Nu știu, unii poate urmează să aveți parte de o intervenție chirurgicală, pe de altă parte. Ce mai pot să văd aici? Iar a apărut regele ăsta de bâte. Starea ta de spirit, da? Și starea ta de sănătate, vezi că uneori fluctuează, da? Adică, ești ok, în 2 zile nu mai ești bine. Sunt niște probleme de suflet aici care trebuie rezolvate. E vorba de ceva ce ține de zona posesivității. Deci au legătură, da? Starea de sănătate și cu ceea ce se întâmplă prin viața ta, din ce văd eu. Aici trebuie să iei o decizie, da? Trebuie să iei o decizie, trebuie să ai grijă în mod special pe tot ce ține de excese, să-ți faci o ordine foarte bine pusă la punct. Da? Uite, poate pentru unii ar trebui să vă schimbați locul în care trăiți. Da? Chiar ar trebui să faceți acest lucru, pentru că v-ar ajuta foarte mult pe zona sănătății. Ok, hai să mergem în continuare să vedem pe dragoste. Pe dragoste, regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Bineînțeles că în unele cazuri văd aici că ori ești o persoană singură, ori în dragoste, momentan, relația este mai rece, nu prea știi ce să faci. Văd aici pe cineva care ori lucrează cu mintea, ori este o persoană foarte bine organizată, însă parcă tu știi foarte bine ce vrei, dar nu prea îți folosești inima, mai mult ești foarte rațional pe zona de dragoste. Contează mult discuțiile pe care le ai cu persoana respectivă, contează mult gradul de inteligență, gradul de cunoaștere. Dar văd aici că se hotărăște ceva pe dragostea ta cât de curând.
Wow, s-au întors mai multe cărți. Și să știi că e ceva pe neașteptate. Totuși văd că ai o atitudine destul de tranșantă, destul de rece în legătură cu dragostea, pentru că, uite, de multe ori apar niște certuri, apar niște discuții între voi. Și e posibil tu să le inițiezi tocmai pentru că vrei să-ți clarifici situația, vrei să știi ce se întâmplă. Dar foarte rapid, din momentul în care tu vizionezi această citire, vei avea o discuție clarificatoare. Cei care sunteți singuri, aveți ocazia să cunoașteți pe cineva, dar vedeți că e o persoană foarte dificilă. Da? Nu știu, parcă discuțiile astea, uite, iar mi-a apărut rivala, deci țin de o rivală, de cineva care se mișcă greu. Pe neașteptate, uite, Zodia Scorpion mi-a apărut. Pe neașteptate să știi că se rupe ceva, foarte rapid. Foarte rapid se rupe ceva. Și hai să vedem cum e pentru tine. Dacă ești o persoană singură, apare cineva care îți schimbă viața. Uite, pentru tine în sfârșit se clarifică lucrurile și a ieșit soarele. O bucurie. Mai văd o legătură cu Zodia Leu sau cu Zodia Berbec. Dar uite, e o bucurie mare, adică îți crește încrederea în tine în momentul în care afli această veste, această decizie. Dacă ești o persoană singură, ți-am spus, mai apare cineva în viața ta care o să te ajute să te stabilizeze. Următorul mesaj pentru casă și familie. 5 de cupe. Da, în casă, în familie, pentru unii chiar sunt probleme. Chiar sunt probleme. Nu e totul negativ, sunt probleme într-un anumit domeniu sau într-o anumită parte, în casă, poate nu-ți convine unde stai, poate ai rude care au probleme, dar vezi că ai ceva aici pe care te poți baza. Da? Hai să vedem ce-i dărmat, ce nu-ți place. Poate ai persoane negativiste în jurul tău. S-a produs recent o supărare. Da, uite, poate sunt persoane care își fac tot felul de gânduri, sunt persoane care știu eu, stau, așteaptă, tot se gândesc la trecut, la ocupație, dar văd și pe cineva destul de supărat aici în legătură cu o fostă relație. Hai să vedem ce ai în picioare. Care e partea pozitivă? Să vedem. Partea pozitivă pentru tine, cavalerul de bâte. Ai aici susținere totuși, e cineva care te ajută, cineva care să zic așa, te face să te simți mai puternic. Poate sunt niște responsabilități. Da? Partea bună e că în sfârșit ești liber, în sfârșit faci ce vrei. Bun, în continuare, hai să vedem bani. Cum e cu banii? 2 de monede, îți vin bani din două părți. Sau este o perioadă în care îți cântărești foarte bine resursele, îți cântărești foarte bine banii. 2 de monede vorbește și de acel moment în care poate îți cauți un loc de muncă, poate încerci să îți echilibrezi finanțele. Da, pentru unii văd că nu stați foarte bine din punct de vedere financiar. Vezi că dacă primești bani din două părți, una dintre ele e posibil să înceteze. Pentru alții chiar e vorba aici de niște probleme aici, niște probleme de sănătate pe care le ai și care îți influențează chestia asta. Și chiar te gândești serios să abandonezi unul dintre ele, deci dacă ai 2 locuri de muncă. Pentru că e mult, e dificil pentru tine. Alții, așa cum v-am spus, văd aici probleme financiare. Probleme financiare, uite. Poate au legătură și cu un compromis, da? Nu știu, te-ai băgat într-un loc de muncă sau te-ai băgat într-un proiect doar așa de dragul de a o face, că te-a convins cineva și acum te trezești că nu te mai simți bine. Hai să vedem pe profesie totuși, unde avem cumpătarea. O legătură cu un săgetător. Nu știu, pe profesie poate predai, poate ești profesor, poate îi ajuți pe ceilalți, poate lucrezi pe zona, știu eu, farmaceutică, medicină. Alții dintre voi poate chiar aveți, așa cum v-am spus, 2 locuri de muncă sau sunteți la granița dintre 2 domenii de activitate. Mai văd și acest lucru aici. Nu știu, ești într-un concediu de sănătate pentru alții.
Dar în plan profesional văd clar că ai foarte multă susținere, îi vindești pe ceilalți, îi ajuți. Da? Îi ajuți. Dar uite, totuși văd că te bucuri de apreciere, te bucuri de bani, te bucuri de susținere foarte multă aici, din ce văd eu. O legătură cu o zodie de pământ, Taur, Capricorn, Fecioară. Văd o bucurie pentru tine la muncă, să știi. Doar că e nevoie să nu mai aștepți, e nevoie să acționezi, aici e clar. Vreau să mai iau o carte pentru dragoste, sincer. Uite, 5 de cupe. E cineva care a ținut aici foarte mult ca lucrurile să se întâmple într-un anumit mod. Și când colo apare o surpriză, da, și ceva se dărâmă. Ce-i negativ? Ia să vedem. Da, diavolul. Uite, aici văd o legătură cu un Capricorn. Atenție că tu aici, nu știu, trebuie să renunți la niște dependențe, da? La o chestie de posesivitate. Nu știu, poate e ceva în subconștientul tău, poate nici măcar nu-ți dai seama. Ce ai în picioare? Uite, un as de cupe, un nou început, veste de pace, de liniște. Mai văd o legătură cu zodia Fecioară. Da, mi se repetă mesajul. Deci dacă ai niște probleme în relația de cuplu, încearcă să discuți într-un mod calm, liniștit. Iar dacă te-ai despărțit de cineva și tot aștept să te caute, eu să știi că văd aici totuși un nou început alături de altcineva. Da? În puține cazuri, da, e vorba de împăcare, dar mai mult e o împăcare pentru a vă regla anumite chestii karmice. Da? Văd mai mult comunicare pe internet aici. Poate e bine aici să apelezi la un specialist sau, știu eu, la o terapie de cuplu, chiar te-ar ajuta foarte mult. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag pe celălalt canal de YouTube dacă vrei citiri pe zodii. Iar pentru cei care doriți, vă invit la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.